găsit tuturor! Astăzi o să vă relatez 10 tehnologii care vor putea ajuta oamenii să atingă nemurirea până în 2050. Dragostea de viață și frica de moarte sunt două motive principale care alimentează dorința umanității de nemurire. Din timpuri străvechi, nenumărate generații au căutat să înțeleagă secretul vieții lungi și, ca urmare, nemurirea. Alchimiștii antici erau obsedați de găsirea elixirului vieții. În secolul al XVI-lea, exploratorul spaniol Ponce de León a călătorit în Florida pentru a găsi fântâna tineretului acolo. Avansând rapid până în prezent, progresele extraordinare în știință și tehnologie au permis oamenilor de știință să înțeleagă esența vieții biologice la nivel celular și genetic. Ca urmare, speranța de viață a crescut constant, indicând faptul că intervențiile științifice au potențialul de a prelungi semnificativ viața umană. Pe măsură ce știința continuă să dezvăluie misterele vieții umane, apare o întrebare importantă. Putem ajunge la punctul în care ne putem folosi de înțelegerea științei pentru a prelungi viața pentru totdeauna? Milioane de oameni în viață astăzi nu vor vedea moartea dacă vor alege, spune James Strohl, directorul Coaliției pentru extinderea vieții radicale. O astfel de afirmație poate suna prea ambițioasă, dar mai mult ca oricând obținem rezultate avansate din proiectele de cercetare în desfășurare pentru a prelungi viața. Dacă totul continuă să se dezvolte de-a lungul aceleiași traiectorii, atunci, conform previziunilor, următorii 30 de ani până în 2050 vor fi limita în care vom realiza nemurirea. Sună interesant, nu? Iată câteva direcții care apar acum, care pot oferi cheia asigurării existenței noastre nesfârșite pe pământ. Prima metodă ar fi folosirea tehnologiei prin imprimarea 3D a noilor organe. Ne putem imagina beneficiile de a putea înlocui complet ficatul, plămânii sau alte organe vitale. În loc să luăm medicamente pe termen lung, vom putea merge pur și simplu la cea mai apropiată clinică, unde medicii vor putea realiza și imprima 3D organe precise folosind celule din corpul pacientului. Înlocuirea organului va fi efectuată folosind o intervenție chirurgicală robotizată, iar în câteva zile persoana va fi ca nouă, fără teama de respingerea transplantului sau insuficiență de organ. Acest proces poate fi repetat mereu pentru ca orice organ vital să îl mențină tânăr, sănătos și funcțional în orice moment. Aceasta este realitatea pe care medicina regenerativă promite să o ofere împreună cu imprimarea 3D a organelor biologice. Medicina regenerativă folosește celule STEM pentru a dezvolta noi organe. Celulele STEM sunt celule primitive care pot da naștere oricărui tip de celulă din corp. Se găsesc în celulele embrionare, dar pe măsură ce cresc, celulele majorității organelor se diferențiază și își pierd capacitatea de regenerare. În acest caz, celulele STEM mature se găsesc în sânge, intestine, piele. Folosind celule STEM și semnale biologice asociate, oamenii de știință pot cultiva noi organe de la zero. Imprimarea 3D este necesară aici pentru a se asigura că este reprodusă configurația ultrastructurală exactă a organului în cauză. Organele bioprintate, fabricate din celule umane, nu sunt respinse de organism, nu sunt considerați străini, astfel încât organismul nu provoacă un răspuns imun împotriva lor. Cercetătorii din Israel au tipărit recent 3D o inimă umană cu drepturi depline din celulele unui pacient, ceea ce a dat speranță că tehnologia ar putea fi utilizată pentru a înlocui organele bolnave în viitor.
Biomaterialele de imprimare 3D vor face de asemenea inutilă donarea de organe. A doua metodă prin tehnologie este inversarea îmbătrânirii. În domeniul medicinei pentru longevitate s-au făcut progrese semnificative în ultimele decenii. Una dintre cele mai importante descoperiri este că factorii epigenetici joacă un rol important în cât de repede îmbătrânesc oamenii. Factorii epigenetici sunt lucruri în afara secvenței ADN-ului nostru, care afectează expresia genelor. Acestea includ dieta, mediul, stilul de viață și chiar gândurile noastre. Oamenii obișnuiau să creadă că este aproape imposibil să controlezi procesul de îmbătrânire. Îmbătrânirea era considerată pur genetică. Această viziune a fost infirmată de numeroase studii. Geneticianul Harvard, Dr. David Sinclair, unul dintre cei mai de succes cercetători în longevitate, a demonstrat rezultate promițătoare în studiile sale clinice inițiale. Activitatea sa se bazează pe beneficiile anti-îmbătrânire ale restricției de calorii. Zeci de ani de cercetare au arătat că restricționarea caloriilor crește durata de viață prin inversarea tehnică a vârstei biologice. Procedând astfel, Dr. Sinclair a arătat că molecula NAD poate imita efectele restricției calorice fără a fi nevoie de post, prelungind astfel viața umană. Vârsta biologică este vârsta corpului unei anumite persoane. Diferă de vârsta cronologică, care este numărul de ani pe care i-a trăit. O persoană poate avea 70 de ani, dar corpul său are 60 de ani și invers. Astăzi puteți utiliza aplicația Inner Age 2.0 pentru a vă măsura vârsta biologică. În 2019, Dr. Sinclair și-a publicat cartea Longevitate. De ce îmbătrânim și de ce nu ar trebui să o facem, care a devenit un bestseller al New York Times. A treia metodă este viața în corpurile androidilor. Conceptul unei astfel de metode a fost popularizat pe scară largă de către futuriști. Se presupune că oamenii nu au nevoie de un corp pentru a exista. Planul este de a proiecta o interfață creier-computer pentru a rezista la limitările corpului fizic. Acest lucru va prelungi viața unei persoane sute de ani, dacă nu la infinit. Această direcție pare cea mai promițătoare conform previziunilor. Va fi implementată până în 2040. Eforturile neobosite a lui Elon Musk de a dezvolta interfața creier-computer prin proiectul său Neuralink au arătat progrese semnificative. Magnatul rus Dmitry Iskov investește de asemenea mult în afaceri similare. În 2011 a lansat inițiativa 2045, o întreprindere de înlocuire a corpurilor umane cu avatare robotizate, fiecare echipată cu conținut de creier uman, inclusiv conștiință. Celebrul futurist Dr. Ian Pearson și-a exprimat viziunea asupra acestei probleme. Într-o zi, corpul tău moare și odată cu el creierul tău se oprește, dar aceasta nu este o problemă, deoarece 99% din mintea ta este încă în ordine, lucrând cu succes în cloud IT, presupunând că ați acumulat suficient și v-ați pregătit bine, vă conectați la Android pentru a-l folosi ca și corp de acum înainte. Participați la înmormântare și apoi continuați și acționați ca înainte, totuși doar cu un corp mai tânăr, mult mai îmbunătățit. Oricât de copleșitor pare, este un fapt că suntem la un clic distanță
de a ne integra creierul cu mașinile datorită proiectelor precum Neuralink. A patra metodă tehnologică este existența în cloud. Ce este viața în corpurile androidilor? Oamenii își vor putea încărca identitățile în cloud, continuând să trăiască într-o simulare pe computer. Acest tip de existență înseamnă că o persoană va avea tot ce își dorește, deoarece fiecare senzație va fi percepută prin imaginația mentală. Când apare nevoia de a reveni în lumea reală, puteți să vă încărcați personalitatea din cloud în corpul robotului, să o folosiți pentru o perioadă de timp și apoi să o încărcați din nou în cloud. A cincea metodă este nanotehnologia. Aici, inteligența artificială și nanotehnologia sunt combinate pentru a rezolva unele dintre cele mai provocatoare probleme cu care se confruntă corpul nostru, boli infecțioase și legate de vârstă. Nanotehnologia folosește particule foarte mici care sunt proiectate pentru a îndeplini o funcție specifică și controlată. Micii nanoroboți se vor deplasa în jurul corpului ca celule imune, căutând și reparând orice tulburări din fiziologia corpului. Cercetările sunt deja în curs de eradicare a cancerului, Alzheimerului, obezității și diabetului, dar viitorul nanotehnologiei va fi asociat cu obiective mai ambițioase. Implementarea integrală a nanoboților va elimina bolile biologice și îmbătrânirea. Cred că peste 20 de ani vom vedea utilizarea pe scară largă a dispozitivelor nanotehnologiei care îndeplinesc anumite funcții pentru noi. În 30-40 de ani vom învinge bolile și îmbătrânirea. Nanoroboți vor căuta organe și celule care au nevoie de reparații și le vor repara pur și simplu. Acest lucru va duce la o creștere semnificativă a sănătății și longevității noastre, spune futuristul Ray Kurzweil. Trăim cea mai interesantă perioadă din istorie, a mai spus Kurzweil într-un interviu pentru ziarul britanic The Sun. Tehnologia computerelor și înțelegerea noastră asupra genelor, software-ul corpului nostru accelerează cu o viteză vertiginoasă. Kurzweil și mulți alți oameni de știință cred că în curând vom avea mijloacele de a reprograma software-ul antic al corpului nostru, de a opri îmbătrânirea și de a întoarce ceasul. Nanotehnologia ne va permite să trăim veșnic, spune futuristul Kurzweil. Cercetătorii de la Institutul de Tehnologie din Massachusetts folosesc deja nanoboți pentru a livra gene ucigașe care distrug celulele canceroase în stadiile târzii. Metoda a șasea este terapia genică. Genomul este manualul de instrucțiuni pentru toate procesele biologice. Tot ceea ce se întâmplă în corpul nostru este controlat de expresia genelor. Telomerii se află în centrul terapiei de longevitate genetică. Telomerii repetă secvențe de nucleotide la sfârșitul unui cromozom care îl protejează de distrugere sau fuziune cu cromozomii vecini. Telomerii se scurtează treptat la fiecare diviziune celulară ulterioară. Pierdem aproximativ 50-400 de perechi de baze cu fiecare diviziune celulară. Pentru a proteja celulele de pierderea completă a telomerilor, diviziunea celulară se oprește la un anumit punct pentru a păstra informațiile genetice ale celulei. Celulele intră în stadiul de îmbătrânire. Acumularea lor este un semn al bolilor degenerative legate de vârstă și ale unor boli cronice. Pe scurt, cu cât telomerii se scurtează în timp, cu atât corpul uman îmbătrânește.
O enzimă care prelungește telomerii, numită telomerază, a fost descoperită la sfârșitul anilor 1980. Telomeraza poate adăuga ADN înapoi la telomeri și a fost numită enzima nemuririi. Vestea proastă este că telomeraza este activă numai în celulele embrionare și celulele stem adulte. Provocarea constă în identificarea unei terapii care induce în mod specific activitatea telomerazei în celulele somatice adulte. Acest lucru se datorează faptului că nimeni nu a mai cartografiat vreodată structura enzimei. În 2018, oamenii de știință de la Universitatea din California, Berkeley, au reușit să obțină o înțelegere clară a enzimei telomerazei folosind microscopia crioelectronică. Acest lucru a marcat un salt semnificativ înainte în această chestiune, care a durat peste 30 de ani pentru a fi realizată. Drept urmare, oamenii de știință s-au apropiat de dezvoltarea unor tratamente specifice care vizează această enzimă. Acest lucru ar putea însemna că în curând ne vom lua rămas bun de la unele dintre cele mai mari cauze de deces, diabet, boli cardiovasculare și anumite tipuri de cancer. Metoda a 7-a este transfuzia regenerativă de sânge. Aceasta este de departe cea mai ciudată și mai controversată intervenție. Umplându-se cu plasmă de la tineri, persoanele în vârstă pot inversa îmbătrânirea. Ideea este că ceva din interiorul unui tânăr sănătos poate ajuta o persoană în vârstă să devină mai sănătoasă. Această idee a fost testată folosind o procedură înfiorătoare numită parabioză în anii 1950. Experimentul de parabioză a implicat cusătura țesuturilor a 2 șoareci pentru a determina dacă sistemul circulator al unui animal îl afectează pe celălalt. Mai exact, obiectivul principal a fost de a determina dacă un animal mai în vârstă ar putea trăi mai mult ca urmare a utilizării sângelui mai tânăr. De atunci, cercetătorii au încercat să înțeleagă fezabilitatea acestui experiment. Numeroase studii au arătat că sângele tânăr poate inversa tulburările legate de vârstă, dar acest lucru rămâne de stabilit definitiv. S-a demonstrat că sângele mai tânăr conține niveluri ridicate de GDF11, o proteină anti-îmbătrânire. Pe măsură ce oamenii îmbătrânesc, oamenii pierd treptat această proteină. Un startup numit Ambrosia oferă în prezent infuzii scumpe, cu multă răvnită plasmă tânără. Cu toate acestea, agențiile guvernamentale de sănătate au intervenit pentru a avertiza oamenii împotriva acestei practici, invocând afirmațiile că beneficiile pe termen lung ale procedurii nu au fost încă dovedite. Metoda a 8-a este tehnologia crionică. Tehnologia crionică există de ceva timp. Aceasta implică înghețarea persoanelor care utilizează temperaturi scăzute, astfel încât o persoană care nu este ajutată de medicamentele de astăzi să poată fi salvată timp de decenii sau secole, până când tehnologia medicală viitoare le va readuce la sănătate deplină. În primul rând, corpul este plasat într-o baie cu apă cu gheață. Substanțele chimice rezistente la gheață sunt pompate în loc de apă. Apoi, în etapa următoare, când corpul este răcit cu azot lichid, acesta se solidifică fără a forma celule care afectează gheața. Tehnologia crionică este alimentată de credința că medicina va avansa în următorul deceniu și că oamenii care au fost înghețați criogenic vor reveni la viață și problemele lor de sănătate vor fi vindecate.
în etapa în care intervențiile științifice disponibile vor permite unei persoane să trăiască pentru totdeauna. Crionica este un experiment sălbatic în sensul cel mai literal al cuvântului, dar companii precum Alcor și The Cryonics Institute oferă deja servicii de crionică. Dr. James Bedford a fost prima persoană care a fost înghețată la sfârșitul anilor 1960. De atunci, peste 300 de persoane au fost stocate criogenic în așteptarea resuscitării. Alți 3000 de oameni din întreaga lume sunt în prezent pe lista de așteptare pentru dezanimare când va veni momentul. Cea de-a noua metodă este prin folosirea pastilelor pentru longevitate. Primele pastile care activează enzimele anti-îmbătrânire au ajuns deja pe piețele de consum. Se estimează că în următorii ani aceste pastile vor putea prelungi viața umană cu 50% sau mai mult. Un exemplu de astfel de tablete este fabricat de compania farmaceutică Elysium. Pilula magică Elysium se bazează pe suplimentul NAD+, o moleculă care s-a dovedit că încetinește îmbătrânirea. Iată și cea de-a 10-a metodă folosind tehnologia clonarea organelor. Clonarea este o alternativă la tipărirea organelor. Poate fi folosită pentru a dezvolta noi părți ale corpului. Clonarea nu este o tehnologie nouă. În trecut, oamenii de știință au clonat urechi, oase și piele. Scopul este de a îmbunătăți clonarea organelor mai complexe, care vor fi utilizate la nesfârșit ca procedură de extindere a vieții. Desigur, intervențiile menționate nu sunt un panaceu. Oamenii vor muri în continuare din cauza războaielor, accidentelor și a calamităților naturale. Cu toate acestea, extinderea vieții va provoca de asemenea creșterea populației, ceea ce va exercita presiuni asupra resurselor naturale și asupra climei. În afară de simpla extindere a vieții, mai sunt multe de făcut pentru a crea un mediu de susținere care să ne susțină existența. Din fericire, explorarea spațiului și cursa pentru crearea civilizației umane pe alte planete sunt acum în desfășurare pentru a ne împiedica să epuizăm resursele de pe Pământ. Până când aceste lucruri se vor întâmpla, s-ar putea găsi un anumit confort în faptul că există deja modalități dovedite de a evita întâlnirea cu ucigașii principali ai lumii occidentale, bolile cardiovasculare și cancerul, printr-o combinație de exerciții fizice, dietă sănătoasă și moderare în consumul de alcool și carne roșie. Paradoxul este că foarte puțini dintre noi reușesc să urmeze aceste rețete. Poate pentru că simțim că merită chiar și o viață mai scurtă, dar plină de mâncare consistentă și vin. De aici rezultă o dilemă. Dacă viața veșnică ar fi cu adevărat realizabilă, am fi dispuși să plătim prețul?